Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Blade, o să aici cu Hacker. Salut. Și astăzi o să ne jucăm double și încercăm să facem un win. Dacă pierdem, o să vedeți ce se întâmplă. Nu o să vedeți că închid filmarea, dar în fine. Dacă ne sparge ceva patul din primele 5 minute, închidem filmarea. Deci dacă 5 minute și o secundă. Atunci închid filmarea și și șterg canalul de YouTube. Ok, vreau să spăl patul și nu mă atunci. Ok, bro. Și dacă tu dai sold, o să te înjuri bine de tot. Așa că nu da sold. Nu pot promite. Ia uite ce ți arăt eu aici. Skibidi, toilet. Sigma. What the Sigma? Bun. Noi nu folosim autoclicker. Asta e un lucru care vreau să vă spun de la început. Doar hack-uri. Bă. Bă. Vezi că poate ne caută SRI-ul. Poate ne caută fratele lui Vlad după aia. Bă, vezi că vii pe noi. Hai să le dăm reverse card. Trebuie să sparg un bloc. Am teleportat în void. Chiar la mea. Da. Am spart un pic paturilor. Hai să ne luăm armură. Și topor. Eu mi-au de spart repede din nou. Mi-am luat topor. Da, mie nu mi se spawnează niciuna de aia. A, nu, dar pe toți pe jos. A, nu. Bă, ce range-ul ăla? Bă, dă cu shuriken de ăla. Sparge patul, că stă în void. Nu da. A, bra. Nu știam că mă spawnează cu camera acolo. Dar hai că vin să te ajut. Double kill. Mie nu merge să le spar patul. Te-ai băgat în față. Na. Da. Cum te spawna la ei în bază? Ok, unul mort. Ok. Și lua blocul și fuge. Încearcă cel puțin. Bage o fără auto. Fără hacker. Da. Mergem la bază, ne luăm armură și blocuri. O să vă... Perfect. Bă, n-ai văzut nimic. Am văzut tot. Nu, n-ai văzut nimic. Clicul meu nu clicuiește, ok? Nu e vina mea.
folosesc click-uri? Dar ce, tu folosești autoclicker? Nu, click-uri. Bă, nu. Bă, am zis fără de-astea. Get out. Folosesc click-uri. Da. Exact. Vezi că știi? Am dat o comandă de pe Temu și când îmi vine fac unboxing. Așa că vreți să vedeți colete de pe Temu care miros a paraziți? Știu că vreți. Răsăr. Ok. Lasă paraziții și mă duc pe mine. Paraziții, trupa paraziții care jură mult. Care n-ar trebui să vorbim despre ei aici. Ia emeraldele. Dar de ce e? Emeraldele sunt emeralde și vezi că vine încă unul. Bă, boss, americii. Nu, la bossul. Dar la bază veneam. Pune toate bomantele acolo. Acolo unde? Îmi arăți cu degetul pe ecran? Da. A, Uite acolo. da, acolo și mi arăți cu degetul pe ecran. Acum începe strategia, stai în bază ca să te îmbogățești. Începe strategia, elimina echipele. După ce te faci full diamond, nu? Da. Aoleu. Topor de fier. De ce e la fierul? Nu, trebuia să topor de fier. Ce, păi puteai să mă aștepți. Ei, dar n-ai zis. Dar n-am zis că nu că poți să iei fierul. Tot aia. Dar nu e fierul. Hai să plecăm. Mai am 32 de blocuri. Am asta. Pe care eu. Măcar în spate. Nu doar în spate. A, unde? În visi. În bucile tale, două petale. Oh, fără de astea. Bucile tale, două petale. Am dat un void. Spar patul. Bărbatul? Da. Lol. Nici măcar n-am topor de diamant, am de fier. Ok, let's go. Trebuie să mă asigur că unul dintre ei e low, ok? Nu vă te bată. Bă, credeam că e mort amândoi. Credeam că o să amândoi morți. Hai la bază că ne îmbogățim. Bă, mi-e frică că mor. Câta fier, bă. Băiatul. Videoclipul e posibil să dureze un pic cam mult. S-ar putea. Era mai bine dacă făceam speedrun direct. Cu Potexa. Nu știu, dar eu am armură. Și tu la fel. No nether pearl. Stai că mi-au și eu mai multe chestii. Trebuie să mă blindez. Să iei Un fireball, blocuri și alt fireball și săgeți. Dar mi-ar trebui și mie fireball. Am luat 2 fireball-uri. E ok, videoclipul și canalul nu se șterge. Încă. Da chiar. Încă. Bă, de ce încă? Pentru că încă. Fără.
smicătură. Nu, o dat jos. I-am spart patul. Fugi. M-au ratat cu tridentul. Bravo, vin la bază. Trebuie să fiu. Stai că mai lutez de pe mijloc. Vir acum. Bă. Night is the last night. Ajutor cu motor. Dacă lutezi, Dar m-am dus la bază și apoi a venit unul și a tras în mine și apoi a venit și prietenul lui. dacă vin. Ajutor cu motor, ia-mă și pe mine. Am ajuns la bază. Ok, îți bat joc. Îmi bag cu ei doi. Fac am cu DV1. Dar nu mai contează. Ok, hai la bază. Hai că vin. Hai că ai venit la fix. Trebuie să facem enchantul. Adă chiar. Aici. Ne mai trebuie diamante ca să facem și upgrade-ul ăla pentru enchanturi. Dar ăla ți-o scos de mult. Să scos. Ah, s-a scos. Trecut. Era bun ăla. Execute. E picat și mie, dar mai târziu. Asta e partea a doua. Heavy hitter. Ok. Stai că eu blindez baza. Ia să ne spargă patul. Era să ne spargă patul. Dar l-am omorât și acum nu mai are pat. Adică n-avea pat. N-avea pat nici înainte, dar... Da, ai înțeles tu. Hai la bază. Am spart un pat și am eliminat echipa acum. Am văzut că-i spart un pat. Mai e doar roz un player și alb un player. Da, păi celălalt alb a fugit. Îl văd. A rămas fără blocuri în aer. Nu a 200 de blocuri. Eu am 260. Ha! Bă, dar ce ciupercile alea? Era un pic. Uite, ajută aici. Mă duc să mă... Am omorât o ciupercă de aia. A, dar poți să le mori? Da, cu arcul. O, da, chiar. Uite, eu te ajut, uite așa. Te ajut așa. Am... Merge. Ultimele tale cuvinte. Albului. Crezi că... Stai că te ajut așa. Te ajut așa. Am easy. Ca zi, da. Mai jucăm unul? Sau închidem? Și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut și data viitoare nu știu ce să jucăm. Scrieți în comentarii ce jocuri pe Roblox sau ce jocuri
na, gratis, să ne mai jucăm. Și pe data viitoare să ne revedem cu bine. Pa, pa!